Salut! Avem e ca așa 4 camere, da? Și absolut toate sunt diferite. Dacă este două să seamănă între ele, asta camera de 2 megapixeli, asta e de 4 megapixeli. Ce conține ea înăuntru? Înăuntru ea conține single camera, da? E de la izvis, 2 ani garanție, ceva foarte frumos, se rotește, poți să pui pe pod, ei o să vadă, inclusiv o să rotească după om. Auzi, vorbești, loc pentru cartelă, alimentare să faci prin 5V, poți să conectezi la internet, are Wi-Fi, foarte bun. Inclusiv este de 4 de megapixeli, se pot folosi și pentru oficiu, că sunt destul de calitative, de imagine bună. Ce avem noi în cutia asta noastră? În cutia asta noastră noi avem blocul de alimentare și un cablu lung. Cum îl vedeți, e lungușor, plus la asta se lipește pe pod, camera, în felul ăsta ea se prinde. Gata, este ține pe pod, ai nevoie, o sucești și o scoți. Asta e primul model care am vrut să vă spun. Acum să trecem la al doilea model. Al doilea model e mai simplu, cum vedeți, e ca așa. Cu ce se deosebesc? Modelul ăsta e mai portativ, da? Observați. El are magnet la picioruș. De exemplu, să-l pui undeva sus, l-ai îndoiet și l-ai pus. Nu, ca exemplu. Vedeți, da? Destul de comod, pe orice loc. Tot așa, auzi, vorbești, alimentare dai, lucrează prin Wi-Fi, pui cartelă de memorie. El deja are cartelă, deoarece eu o folosesc la mine. E ca așa. Ai pus numai cablul, l-ai conectat înăuntru și poftim, poți să te folosești. Și mai avem încă un model, tot de 2 megapixeli, dar care este diferența? Dacă observați, aici e mai subțirel, dar aici e un pic mai gros. Asta înseamnă că înăuntru este baterie. Da? Și ea ca voi puteți să o puneți în priză, ies încarcă, și ca modelul dat, pur și simplu l-ați scos, l-ați luat în buzunar, l-ați dus unde aveți nevoie și l-ați pus în oficiu. El a lucrat cât a lucrat, după asta puteți să-l deconectați. Costă chestia asta nu așa de mult. Asta cu baterie în jur la $65. Asta care o vedeți, care ni tare îmi place, e vreo $35 dacă nu mă greșesc. Varianta de 1 megapixel și $55 o să fie varianta de 2 megapixeli. Nu, sigur că nu e să iei tu de 1 megapixel, dar, de exemplu, unde putem noi să o folosim pe dânsă? De exemplu, ai, eu știu, acolo părinți, copii, ai pus-o, vrei să vezi, când unite de la școală, o mâncat, nu o mâncat, și-o făcut lecțiile. Dacă sunt părinți, nu cum, vrei să mai uzi din când în când, poți să mai vorbești, fix așa model am și eu la mama așa de acasă. Mai vorbim cu sora din când în când, cu mama când putem. Adică se folosește foarte mult. Ce ține cu baterie, da, sunt persoane care tot le folosesc. Asta e mai specifică, da? De exemplu, n-ai electricitate, dacă ai nevoie de o înscriere acolo, ai o întâlnire importantă. Și ea că poți să folosești de chestia asta. Ce ține de astea, noi mai mult le instalăm prin oficii. Oficii, cafenele, nu știu, locuri de folosit peste tot, inclusiv și pentru copii. Pentru copii, pentru părinți poți folosești chestia asta. Da, mai rar, deoarece modelul ăsta, cum vedeți, e mult mai comod decât modelul ăsta. El e mai greu, este mai serios. Este așa, simplușor, dar ceva calitativ. Telefonul, mesajul, aveți acolo, puteți apăsa, să trimiteți mesaj. Livrarea se face în Chișinău, garanție 2 ani, aveți nevoie, noi avem și cartele pentru dânsele. Adresați-vă.